Mai țineți minte vorba, dacă nu pui mâna pe carte, ajungi la coada vacii. Dar este așa de rău să ajungi la coada vacii? Știți foarte bine că în fermele serioase e nevoie de un meseriaș care să lucreze la coada vacii. Și nu este chiar așa de rău. Mai mult, se pot face bani frumoși dacă stai, lucrezi și ajungi la coada vacii. Nu mai este valabilă acea vorbă. Ca să lucrezi la coada vacii, ai nevoie de școală. Și suntem într-un loc unde exact asta se învață. Acolo. Bine ați venit! Ne bucurăm că sunteți printre noi, alături de cursanții Centrului Național de Formare Profesională în Zootehnie. Ne aflăm la orele de laborator de seminologie, la cursul de calificare profesională, operator în sămânțări artificiale la animale. Era o vorbă care spunea că dacă nu pui mâna pe carte, ajungi la coada vacii. Întrebare. Este așa de rău să lucrezi la coada vacii? Sau e nevoie de școală ca să lucrezi la coada vacii? Este nevoie, într-adevăr, de pregătire, iar cursanții care sunt prezenți astăzi la curs sunt fermieri și este o opțiune a lor de a participa la acest curs. Unii dintre ei și-au depus dosarul poate chiar cu 1 an de zile, cu 2 ani de zile înainte pentru a ajunge să facă parte. E un loc unde se așteaptă ca să înveți, nu? Da, pentru că seriile sunt limitate. Facem undeva la 2, maxim 3 serii pe an de calificare, respectiv pentru persoane care sunt încadrate la nivel de tehnician, pentru că această ocupație este la nivel de tehnician. Acum, întrebarea mea este, de ce e nevoie de școală ca să lucrezi la coada vacii? Este nevoie pentru că ei trebuie să își aleagă genetica cu care lucrează în ferme, trebuie să facă această alegere în cunoștință de cauză, pe criterii clar definite și pe lângă partea de manoperă efectivă pe care o execută, ei trebuie să aibă și niște cunoștințe teoretice pe care le dobândesc prin acest curs, astfel încât să știe să opteze pentru un material seminal care să le asigure o creștere în rasă curată, cu o genetică performantă, fie că vorbim de producție de lapte, fie că vorbim de producție de carne, sau chiar să corecteze anumite defecte pe care pot să le aibă la femelele din fermele proprii. Tu ești fermier și ai venit să adaugi un pic de valoare la ferma ta. Zi-ne câte ceva despre ferma ta. De unde ești, ce fermă ai? Bună ziua! Mă numesc Daniel Luhan, sunt din județul Suceava, am o fermă undeva la 150 de capete cu soția împreună, este SRL. Am venit ca să mă specializez, ca să spun așa, să mai aduc plus valoare la ceea ce fac în fermă, să mă mai documentez cu ce mai ieșit nou, lucruri pentru care am găsit că este de bun augur, din cauza că în ziua de astăzi, dacă nu cunoști prea multe sau depinzi de cineva, de un doctor veterinar, de cineva ca să facă lucrurile de care nu ești învățat sau care nu le știi sau nu ești specializat, în primul rând costă foarte mult, într-al doilea rând, dacă ai nevoie, să-ți dau un exemplu practic, o vacă este în călduri, până vine doctorul veterinar sau până ajunge la locul respectiv, deja pierzi sau vaca pleacă din călduri și ai pierdut momentul respectiv. De aceea este nevoie și necesar ca să facem pregătire în domeniu, să ne specializăm ca să putem merge înainte. Nu ți-e teamă când o să lucrezi tu în ferma ta cu animalele tale? Eu deja lucrez de mai mulți ani, venind din străinătate. Unde ai fost? În Israel, în Anglia, în Iugoslavia. Acolo ce ai lucrat? Am lucrat într-un spital ca bucătar șef, am lucrat în Iugoslavia la construcții și așa mai departe. Și te-ai gândit că ferma e o soluție pentru familia ta? În zona în care suntem, deci ferma este un lucru care dacă îl faci serios și de aproape și mai ai și cunoștințe în domeniu, faci destul de bun venit, adică câștigi, ai un profit în România. Suceava este județul cu numărul cel mai mare de animale. Da, în general avem Holstein în fermă, am trecut în câteva perioade pe mai multe feluri de animale, dar până la urmă am rămas la vaca de lapte care este Holstein în friză. M-a deranjat cândva odată când cineva a spus văcar, dar ar vrea să spun că noi nu suntem văcari,
care au o fermă se poate numi om de afaceri, poți lucra, nu cred că e o rușine să ai o fermă, să ai o afacere familiară sau SRL, deci nu văd o rușine și este câștig dacă ții de aproape. Mă numesc Gheorghe Sebastian, sunt din Bistrița Năsăud, avem o fermă de 35 de capete, bălțată românească. Și ce a spus tatăl tău? Te-a trimis la școală ca să fie sigur că ce faci în fermă faci cu carte, cum se spune. Da, acum de la noi nu prea sunt operatorii mai serioși și m-a trimis pe mine să ne putem ocupa mai bine de animale. Dar până acum în fermă ai avut oarece practică cu însămânțările artificiale sau nu n-ai făcut până acum deloc? Până acum n-am făcut niciodată, acum e prima dată când... Succes și să vă dezvoltați ferma. Ce faceți cu laptele? Îl dăm acum la cineva de la cooperativă că nu ne-a mai luat cel dinainte. Au spus că nu mai are ce face cu laptele și... Și prețul cum vi se pare? E bunicel sau cum e? E cam mic. Cam mic. Cam cât e? De curioz. 1,60 lei acum. Și cam cât ar trebui să fie după socotelile voastre? De la 2 lei în sus, pentru a fi pe profit. Bună ziua, mă numesc Radu Hurjui, sunt tot din județul Suceava. Am terminat inginerie alimentară în controlul alimentelor și postliceală sanitară, deci sunt și asistent medical uman. Dar am ales să fiu la coada vacii, nu mi este deloc rușine. Afacerea este de familie, o fermă relativ mică, 45 de capete, iar cu laptele îl procesăm. Faceți voi produsele voastre și le vindeți unde? Pe piața locală? Piața locală, în special Rădăuți și Vicov de sus. Și ce produse faceți? Brânză frământată, telemea, caș, urdă, cașcaval. Cu alte cuvinte, dați un picuț de valoare laptelui pe care îl aveți din fermă, în loc să-l dați așa, nu? La un procesator, îl faceți voi și măcar din produsele alea mai câștigați ceva. De ce a fost nevoie să vii să faci cursurile astea? La ce se folosesc într-un final? Vreau să aduc plus valoare fermei, pentru că genetic este un potențial mult mai mare, însă la momentul de față trebuie îmbunătățit mult în ferma mea, cel puțin, și vreau să-i ajut și pe alții. Bun, asta este și datorită pregătirii tale și mă gândesc că procesarea aia a venit în urma experienței și școlii pe care ai făcut-o în industria alimentară. Părinții din bunici până la tată au avut și oi și atunci experiența a venit din procesarea laptelui de oaie. Acum facem mixt, pentru că avem totuși câteva oi, mai are tata. Facem mixt, dar preponderent din lapte de vacă. Succes și să-ți dezvolți ferma așa cum o visezi tu să fie. Mulțumesc! Am o fermă de 100 de vaci. Pentru mine a fost o provocare, mi-am dorit tot timpul o fermă mai puternică. Asta e, să zic, că e un motiv, asta m-a motivat să... Sunt norocos, am un doctor veterinar bun în zonă, colaborez foarte bine cu el, are și el o vârstă, dar, nu știu, e o ambiție a mea și mă simt chiar bine să fac ceea ce fac. Am lucrat și în afară, am învățat că trebuie mecanizat, trebuie genetică puternică ca să poți fi competitiv, să aduci un plus valoare fermei. Ferma, eu zic că e destul de ok, am lucrat și în afară, pot să spun că e tot timpul aud, în afară, e mai puternică ca aia din afară, avem și mai multe posibilități noi, terenuri bune, lucrez și vegetal, 200 de hectare teren. Treabă serioasă, nu? În scurt timp, nu-mi doresc fermă mai mare, ci mai puternică. Nu vreau număr mare, nu vreau... Ce înțelegi prin mai puternică?
animale de rase mai puternice, să aducă plus valoare, să nu le ținem la număr. Dar acum când tragi linie, cum ieși? E bine, dar se poate și mai bine. Totuși e bine. Am spus și de prețul de lapte. În ianuarie am avut 2,50 lei, mi s-a promis 3 lei. La 3 lei eram relaxat, putem să spunem că pot să mai visez. Dar uite, în scurt timp am ajuns la 2 lei. În câteva luni, nu știu ce s-a întâmplat. Ceva s-a întâmplat, dar nu e ok. Deci 3 lei văd un preț în care putem să... Eu și procesez mare parte din el. Dar la 3 lei putem să visăm. Cam ce producție de lapte ai, așa, o medie? Deci am vârfuri la vaci care ajung la vârf. 40-50 de litri lapte pe zi. Undeva media de fermă se duce undeva la 28 până în 30 de litri. Media. Aia 50 de litri sunt măsurați, nu sunt așa, nu din vorbă spuși. Nu, sala de mulți, nu măsor eu. Am sala de mulți, memorează tot acolo și de asta zic, lucrez cu material, pot să spun, numai din afară, din America. Lucrez cu domnul Pachițanu, fiul domnul, este un deosebit. Mi-aduce material foarte bun, de cuvânt, îmi recomandă. Sincer să fiu, nu știu dacă acum cursul chiar pune accent să alegem taurii pe genetică. Eu tot timpul asta Ai făcut însămânțări la tine în fermă? De la începutul anului, nu fac de mult, a fost o provocare. Domnul doctor mi-a spus câteva lucruri de bază, am încercat, am văzut că am rezultate și am zis, trebuie să vin și aici să învăț mai din aproape și chiar nu mă așteptam să fie așa de bine. Avem o fermă de familie cu vreo 80 de capete de vaci de lapte și am venit să mă specializez, să mă perfecționez în domeniul acesta. De ce ați simțit nevoia? La ce vă ajută până la urmă? Dacă ferma, să zicem că merge, cum merge? Bine, binișor, cum merge? Binișor, s-ar putea să meargă și mai bine, doar că prețul laptelui în momentul de față ne dă dureri de cap, destul de grele. Și vreau să mă perfecționez pentru a putea să aduc un plus valoare, să avem vaci mai bune, mai performante, cu o producție mai bună de lapte, ca să putem cumva să compensăm prețurile astea scăzute cu o cantitate mai mare per vacă. Asta ne dorim, sperăm să și reușim. Vreau să mă refer la ceva proiecte. Am vrea, dacă am reușit, să facem ceva proiecte din astea pentru achiziții de utilaje, de ce avem nevoie acolo în fermă, ca să putem lucra noi singuri, familia, ca să nu fim dependenți, ca să cerem ajutor de la alții, pentru că nu găsim nici pe bani. Agricultură cu școală, nu? Se pare că o creștere a calității unei ferme sau indiferent a unei afaceri în agricultură presupune școală. Da, așa. Tehnologia își face treaba ei, dar învățarea continuă și școala ajută să crească valoarea fermei, să spun, da? Fără discuție, deci nu se poate face zootehnie fără școală, deci întotdeauna trebuie să îmbine activitatea teoretică cu activitatea practică. La urma urmii, o fermă este o afacere și acești cursanți trebuie să învețe să aducă un plus valoare acestei afaceri pe care ei o dețin. Aici, la centru de la Dej, am venit pentru că este un centru unic, cu niște cursuri unice în țară. Și am văzut că sunt 30 și ceva de serii au fost până acum. Da. Adică cred că mulți au fost, nu? Da, foarte mulți. Deci noi suntem Centrul Național de Formare Profesională în Zootehnie, suntem în subordinea Agenției Națională pentru Zootehnie și în subordinea Ministerului Agriculturii. Noi facem cursuri de formare profesională pentru meseriile operator însămânțări artificiale, calificare, și facem cursuri de însămânțări artificiale de specializare pentru ingineri zootehnici și medici veterinari. Mai facem cursuri de specializare pentru meseria de apicultor pe modulele de reproducție. Și mai avem un curs de calificare, lucrător în creșterea animalelor. Deci noi venim în sprijinul
celor care se ocupă cu creșterea animalelor. Le oferim un suport tehnic, îi învățăm, îi sfătuim și practic la urma urmei îi chiar învățăm, pentru că meseria de operator de însămânțări artificiale este chiar o meserie. Și din punctul meu de vedere, zootehnia și creșterea animalelor e o știință. Deci nu poți să faci creșterea animalelor fără să o înveți. Adică toată lumea să pricepe la creșterea animalelor, dar totuși trebuie făcut, deci să parcurgem niște etape, să creăm un culoar pentru acești crescători de animale. Cu alte cuvinte, nu mai merge cu lasă că știu eu sau așa făcea tata. Păi bineînțeles că nu merge. Deci, sigur, întotdeauna noi îmbinăm activitatea teoretică cu cea practică. Acești fermieri vin cu deprinderi dobândite de la părinți, de la cunoscuți și noi, sigur, îi învățăm și chiar îi specializăm. Sigur, vin și cu lucruri învățate, dar noi, practic, îi școlarizăm. Deci, noi suntem Centrul Național de Formare Profesională și suntem singurii din țară care, în momentul de față, face meseria de operator de însămânțare artificială. Cursul durează 2 luni și 1 săptămână, costă 525 de lei. Le asigurăm și cazare acestor cursanți, le asigurăm practică în ferme, acces la informații, laboratoare, cursuri și așa mai departe. Centrul de la Dej funcționează din 2012 ca un centru național de formare profesională. La cursuri sunt acceptați toți cei care doresc, indiferent dacă au sau nu diplomă de bacalaureat. Dosarul de candidat pentru aceste cursuri se depune la Oficiul Județean pentru Zootehnie. Practic și aceste oficii țin legătura cu fermierii și trimit la curs. Să știe, în comuna, nu știu care, din Moldova, din Suceava, au nevoie de un operator și atunci îl caută, îl îndrumă către noi. Aceste dosare întocmite vin la noi, după care noi chemăm avem o listă de așteptare și chemăm pentru curs. Rasa brună o cunoașteți toți, și bruna de Maramureș. V-am spus că se încadrează în tipul morfoproductiv de lapte-carne. Noi o creștem în zonele deluroase, dar se pretează foarte mult la aceste zone și a reprezentat undeva la 27% din efectivul total a vacilor din țara noastră. Greutatea corporală variază undeva între 450-600 de kilograme, iarăși și în cazul acestei rase este dependent de factorii externi și de furajare. Ce au învățat astăzi? Dați-mi câteva exemple de acțiuni care au loc în fermă și pentru care e nevoie de școală și, nu știu, ce mai învață la acest curs? Astăzi am învățat, am făcut o trecere printre rasele pe care le ținem în ferme, rasele de bovine în principal și rasele care se găsesc în țara noastră, rasele importante la noi în țară. Am discutat despre factorii care duc la creșterea producțiilor la nivel de fermă, mai exact despre furaj și bunăstarea animalelor, deci asigurarea bunăstării în cadrul fermelor. Aveți animale? Sunteți fermieri? Da, avem gospodărie. Părinții mei o dețin. Eu sunt student de la Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară din Cluj. Și gospodăria acum e mare, mică? Mică. Câte ani? E la 20 de oi de carne, 3 porci și găini. Și de ce, dacă experiența e destul de mare, nu, în familia ta, crezi de mulți ani animale, de ce ai venit tu la curs? Cu ce te ajută pe tine? Păi vreau să mă dezvolt, adică să fac un proiect și specializarea ovine, suine și poate pe piscicultură mai în viitor. Și tu? Aș vrea să fac un proiect de creștere a animalelor, de carne și să văd ce aș putea face. Dacă aș găsi pe cineva să vind carnea respectivă.
La calitate, nu cantitate. Mi s-a spus că sunteți și preot, dumneavoastră. Cum se leagă școala de creștere a animalelor cu biserica? Biserica întotdeauna are un rol important în societate. În primul rând că nu numai relația cu Dumnezeu, dar și relația între oameni. Și trăind printre oameni la țară, văzând necesitatea aceasta ca oamenii să cunoască cât mai multe despre animale, chiar tinerii vorbesc, și vreau să inițiez, ca să nu mai piardă vremea prin alte lucruri, să facem o asociație, să încurajez și să cunosc și eu, că sunt și crescător de animale, crescător de ovine, împreună cu ei să formăm un nucleu bun pentru comună, să ducem mai departe creșterea animalelor. Succes și nu știu cum, o să țineți cursuri la biserică sau cum o să faceți așa? Cu siguranță, da. O să, după ce se termină slujba, o să rămânem câte un pic să povestim și dacă nu, o să facem și în particular cu tinerii, facem un camping și fiecare la ferme să discutăm de ce avem, ce am învățat, ce putem îmbunătăți, pe ce era să mergem. Școală pentru creșterea animalelor. Ai nevoie de așa ceva? Deținem o fermă, moștenim o fermă, eu cu fratele meu, și avem nevoie și de școală pentru a duce mai departe afacerea familiei. Spune-mi câte ceva despre fermă, te rog. Animale? Avem o fermă mixtă, 40 de vaci de lapte, 300 de capre și 700 de oi. E ceva, nu? Da. Și atunci e nevoie și de școală ca să... și de școală, da. Avem și un centru de prelucrare, tot laptele din fermă este produs de noi și dus la magazine specializate. Înseamnă că nu aveți mari probleme cu prețul laptelui? Este o problemă și prețul laptelui, pentru că supermarketurile deja sunt o concurență și țăranul este lăsat tot la un preț mic. Dar mergem înainte. Și care este proiectul sau ce vrei să faci? Ai venit la cursurile astea pentru că există un plus pentru eventuale proiecte cu bani europeni sau de ce? Da, vreau să accesez un proiect tânăr fermier pentru accesare de fonduri, pentru utilaje și pentru animale, creșterea efectivului. Până acum ați făcut vreun proiect? Pe tânăr fermier, pe agricultură nu. Acum am făcut un start-up pe producție de lactate. Adică deja am luat echipamentele pasteurizatoare și pentru o mică fabricuță. Până la urmă nu e de joacă, nu v-ați luat treaba în serios. Da, nu e de joacă, dar totuși mizăm pe niște bani europeni sau locali, de unde se poate să ne extindem. Ca să putem să creștem producția fermei, să ajungem la o cantitate mai mare de lapte, să lucrăm mult mai ușor, să avem timp și pentru prelucrare produse, să ne scurtăm cumva, să avem un ajutor. Totul se face artizanal la momentul de față. Toată producția. Tot este manual. Cum merge afacerea asta cu gâște? De fapt, câte aveți, ce faceți, prelucrați ceva, vindeți ceva, cum e? Da, suntem pe ultima fază de autorizare DSV Cluj pentru punct de sacrificare în cadrul fermei. Ferma este încă într-un declin datorită actelor care aparțin de România, de statul român și de prefectura Cluj și de altele. Pentru schimbarea de titlu, într-un an jumate încă nu s-au modificat. Nu am primit actele și, drept dovadă, nu pot să-l întăbulez pentru a da o structură corectă. Avem alte variante. Ideea este așa. Încercăm să evităm, sau am eliminat, de fapt, scandalul pufului, care este la nivel mondial, și scandalul foie gras-ului, care, la fel, și regele Angliei a menționat că este total împotrivă. Noi nu facem îngrășare forțată, n-am făcut niciodată. Avem lacuri artificiale, amenajate, înainte să avem gâștele. Ele se duc la păscut, după care se duc în lanul de porumb sau la știuleții de porumb
special puse pentru ele, mănâncă cât vor, dorm când vor, se scaldă când vor. Fermierul mic, țăranul. Noi am devenit țărani. Soția e designer, eu bat cuie. Așa. Nu are de unde să găsească această informație. Sau, mai mult decât atât, probabil, doar cu ajutorul unei școli de specialitate poți acumula o informație corectă. Cursurile de management îi învață pe fermieri cum să prelucreze și să valorifice produsele pe piețele locale, direct la consumator. Înainte de filmare ați ținut neapărat să ne arătați un platou cu bunătăți. Mi-ați spus că sunt bunătăți de la mici producători și că vreți neapărat să le prezentați. De ce ați insistat așa de mult și care este ideea cu acest platou? Bună ziua! Am insistat foarte mult să vedeți un platou cu bunătăți ca să puteți face diferența dintre un produs autentic și un produs contrafăcut. Aici, la cursurile la care am fost invitați, ne vorbește despre productivitate, despre bunăstarea animalelor, despre creșterea lor spre o producție cât mai mare. Ce se întâmplă cu producția respectivă după ce omul își colectează laptele într-un mediu de igienă și de siguranță alimentară? Ce poate să facă? Să-l vândă mai departe unui procesator cu 1 leu litru? Nu, greșit. Omul trebuie să își prelucreze în fermă laptele obținut, să obțină un produs veritabil, sănătos pentru copiii lui în principal și pentru ceilalți locuitori din proximitate. Noi vrem să promovăm vânzarea în localitate. Aici văd că scrie roacluj.ro. Ce înseamnă? ROA Cluj este o asociație înființată acum aproximativ 3 ani, din dorința de a vinde local, din dorința de a păstra banii în comunitatea noastră. O economie circulară care încurajează toți micii producători să se autorizeze și să vândă celor din proximitatea lor. Dacă tot vorbeam de directivele europene, este o precizat că trebuie să ne aprovizionăm pe o suprafață de 100 de kilometri pătrați în jurul nostru. Ei bine, noi la ROA asta promovăm. Avem acum aproximativ 30 de producători locali și împreună acoperim coșul săptămânal alimentar necesar unei familii. Acum să vorbim și despre ce este pe platou. Da, ce este pe platou? Pe platou, astăzi aici avem brânză, caș tradițional, telemea, bile din brânză Focșani, dar nu sunt singure. Lactatele nu pot merge singure, nu se mănâncă singure, se mănâncă cu microplante, cu niște verdețuri pe deasupra, cu ouă de prepeliță le-am combinat astăzi. Și în cadrul grupului nostru mai găsim și alți producători. Avem și producători de miere, avem producători de mezeluri, de carne proaspătă, producători chiar și artizanali de săpunuri sau de căni din lut. Nu ne-am setat țintă spre producătorii foarte tineri. Producătorii foarte tineri sunt mai deschiși și sunt mai receptivi la tehnologie, dar ei acasă trebuie susținuți, tot de bătrânul care se duce să dea la animale, tot de tata care știe cum se cresc vacile, tot de un apicultor foarte experimentat care merge în pastorație cu albinele lui, tot. Deci noi nu suntem singuri că se ia un tânăr și se trimite în piață, greșit. El vine dintr-o familie cu experiență, dintr-o fermă la a doua generație eventual. Avem producători care sunt implicați și cu familia extinsă, adică și cu verișorii, și cu... Avem o carmangerie care vinde la ROA, îs 3 generații acolo. Lucrurile nu sunt foarte ușoare. Nu vindem o poveste de succes, iei o pastilă și te-ai îmbogățit, greșit. Trebuie foarte multă muncă în a deveni producător local și în a putea vinde. Dar nu este imposibil. Asta e mesajul nostru. Nu este imposibil. Trebuie să ieșim din zona de confort, din așteptarea permanentă să ni se dea, să ni se facă.
Un schimb de experiență nu strică nimănui. Nicolae este reprezentantul micilor producători eco și micilor meșteșugari din Chișinău, Republica Moldova. Eu vin din zona activității unde în drum învăț, ajut să conștientizez micul producător că nu trebuie să producă mult și să vândă ieftin. Trebuie să producă calitativ și să vândă cu preț cinstit, corespunzător calității. Că o astfel de consumator se va găsi, asta se numește consum conștient și va plăti banul corespunzător muncii. Fiecare produs își are cumpărătorul lui. Exact. Succes! Mulțumesc! Am văzut acolo la dumneavoastră în prezentare că este recunoscut acest curs și cel mai important este recunoscut în Uniunea Europeană. Da, într-adevăr așa îi. Deci cursanții noștri sunt prin acest certificat de calificare obținut, prin apostilare la Consiliul Județean, pot să lucreze în orice stat al Uniunii Europene. În momentul de față, cam 98% dintre cursanții noștri sunt fermieri, adică mici fermieri. 2% sunt angajați ai marilor ferme care îi trimit pentru a obține această calificare, pentru a învăța să facă însămânțare artificială. Deci, sigur, noi avem foarte multe solicitări, avem o listă de așteptare. Într-un an de zile facem cam 4 serii de calificare, atâta ne permitem noi în momentul ăsta să facem și nici nu vrem să facem o afacere din chestia asta. Adică noi vrem să pregătim fermieri ca operatori de însămânțări artificiale foarte buni, deci nu facem cantitate, vrem să facem calitate. Cursul de anatomie, nu? Da, ne aflăm în laboratorul de anatomie al Centrului Național de Formare Profesională în Zootehnie, cu cursanții seriei 34 de calificare operator în însămânțare artificială la animale. Avem și cursul de specializare, este un la calificare. Partea practică a cursului de anatomie, în care practic avem piesele anatomice, facem simulare in vitro, îi putem spune așa, pe piesele anatomice, iar partea practică în fermă. Am o fermă de familie, 50 de capete, lucrez și ca tehnician veterinar și să învăț și o să fac pentru mine, pentru serviciu. Cum ți se pare? Foarte bine, ok. Ai mai făcut însămânțări la fermă la tine? Oarece experiență, da? Și aici să mă perfecționez, să învăț mai în detaliu. Ce rase aveți în fermă? Bălțată românească. Și cum vă merge? Nu pot să mă plâng. Binișor. Acum trebuie să fii mulțumit în ceea ce faci. Dacă ești mulțumit, înseamnă că lucrurile sunt bune. Și când plătiți facturile, le plătiți cu mulțumire sau cu bani? Cum le plătiți? Cu bani, că dacă ar putea să le plătim cu mulțumire, ar fi foarte simplu. Și atunci cu prețul laptelui cum stați? Facem produse naturale, facem produse de casă, pentru că fiind ferma foarte micuță, e o fermă de familie, încercăm să fim un pic diversificați, să vindem lapte la clienți, să facem brânză, să facem ceea, să putem să supraviețuim. Ai mai făcut în fermă însămânțare artificială? Nu. Deci n-ai avut practică, ai venit să înveți, începând cu cartea și pe urmă practică. Da. Am venit să învăț pentru mine, să fac eu singură, să nu aștept după operator, nu au tot timpul să vină. Și la fel, poate mai faci o economie la bănuți acolo în fermă? Economie. Poate mai faci serviciul ăsta și altora de lângă tine? Da. Dar mai mult o să mă axez pe ferma mea. Cum te vezi peste câțiva ani de zile cu ferma ta? O să lucrezi în continuare la fermă? O să vină altcineva? O să te apuci de altceva? Nu, o să încerc să măresc un pic ferma mai mult, să am rase mai bune de animale și... Succes! La început, în începuturile când am venit aici în 2019 la acest centru, erau mai mulți prestatori de servicii, reconversie profesională sau prestatori de servicii, după care tot mai mulți fermieri au început să participe la aceste cursuri. Nu vedem un risc ca să vină fermierii la aceste cursuri, vedem un beneficiu adus geneticii și ameliorării,
prin faptul că ei aici nu învață numai practic manopera de însămânțare artificială, învață, o să dobândească cunoștințe despre ameliorare genetică, despre tauri, o să fie tot timpul sau o să fie informați despre tauri care apar nou, ce înseamnă ameliorarea, valoarea a unui reproducător și învață cum să-și aleagă taurii și să-și potrivească perechile în ferma lor, ferma proprie. Și eu zic că nu e un dezavantaj pentru această meserie, ci de fapt e un surplus. E un plus pentru genetică și pentru creșterea performanțelor efectivelor din România. Mulțumesc, succes! Mulțumim! Și să ne vedem în fermele voastre, unde calitatea o să fie cel puțin cu o treaptă mai sus și veți fi bucuroși de fermele pe care o să le aveți. Am văzut sălile de curs, laboratoarele, dar să știți că am văzut niște pe pereți, nu știu cum să, niște planșe, cred că sunt mai în vârstă decât mine. Adică e o contradicție în a dori să învățăm pe tinerii ăștia în anul 2023. Am văzut și microscop, am văzut și laptop, există și tehnică și tehnologie modernă, dar cu planșele alea parcă e o contradicție, parcă nu funcționează ceva. Nu, deci acele planșe noi le-am moștenit și sigur nu le-am aruncat. În momentul în care am venit eu, de exemplu, aici, le-am găsit, nu le-am aruncat. Sigur, sunt utile, sunt foarte utile, pentru că, de fapt, cred că ați văzut ceva, deci planșe care nu s-au schimbat nimic. Deci tot vis-a-vis de organe genitale. Așa este, dar tinerii vor să învețe totuși, vor să învețe cu mijloace moderne și mai atractive, desigur. Deci așa îi. Deci în momentul de față noi ne adaptăm la ce avem și sigur cred că facem un învățământ de calitate, adică ne ocupăm de chestiunea asta. Nu avem aparatură extraordinar, dar ce avem o folosim foarte bine și e chiar în regulă. Un amănunt, în viitoarele ghiduri ale solicitantului pentru proiecte europene sunt necesare astfel de cursuri. Primesc punctaj în plus la viitoarele proiecte? În ceea ce privește cursul de lucrător în creșterea animalelor, o parte dintre cursanții pe care ați văzut la noi, sigur, deci au venit să învețe în ceea ce privește creșterea animalelor, dar și pentru aceste solicitări care ei, aplicații pe care ei vor aplica pe un proiect. Și atunci, sigur că, fiindcă au venit și au făcut cursuri de lucrători în creșterea animalelor, le crește punctajul. Deci au nevoie și în sensul ăsta. Bun, ne aflăm în fermă, la partea practică a cursului de operator în însămânțare artificială la animale. O să fiți împărțiți în grupe, în funcție de numărul de animale care îl primim. Ați semnat protecția muncii, atenție, lucrăm cu animale de rentă, animale mari, știți cum să ne apropiem de vacă, știți cum să lucrați. Sunt echipat cât de cât corespunzător. Gazda a avut o pereche de cizme și pentru mine. O să intrăm acolo pe culoarul de mijloc, cum se spune, în fermă și să vedem partea practică de însămânțare artificială. Ne aflăm la partea practică a cursului de operator în însămânțare artificială, partea practică în fermă. Fiecare cursant trebuie să fie echipat, echipament de protecție, mănuși, halat sau salopetă, cizme de cauciuc. Ei au învățat în teorie abordarea animalului, contenția lui. Practic, am primit animale care vor face parte din obiectul de practică pentru astăzi și vom învăța practic însămânțarea artificială la specia bovină, în cazul de față. M-a bucurat media de vârstă, nu? Am văzut că sunt tineri, au încredere în afacerea lor, tineri care lucrează împreună cu familia, majoritatea fermă de familie, încă mai au părinții alături să lucreze, dar vor să învețe și vor să-și dezvolte ferma, cel mai important lucru. Și nu erau
grijile sunt foarte mari, desigur, dar nu erau chiar decepționați de munca în agricultură. Își vedeau o afacere bună, foarte bună în ferma lor. Deci, în momentul în care vin la noi, la acest curs, noi întotdeauna le spunem partea pozitivă și partea frumoasă a creșterii animalelor și atunci sigur că încurajăm pe acești tineri, dar să știți că vin și generația a doua, a treia. Am avut 55, chiar de 60 de ani am avut cursanți care au venit și au învățat să facă însămânțări artificiale. Și sigur, chiar în momentul de față avem un băiat de 17 ani. Deci, sigur, nu e o regulă că vin numai tinerii, deci vin toate categoriile. Ei, în momentul în care au venit la noi, noi tot timpul îi încurajăm, pentru că, de fapt, asta e menirea noastră, să încurajăm pe acești oameni, să le spunem despre tehnica, tehnologiile de creștere, să le ușurăm, să-i sfătuim în sensul ăsta, în ceea ce privește fermele pe care ei le dețin. Și cel mai important lucru, știți care îi? Noi avem, dacă ați observat, avem cursanți din toate zonele țării. Din Moldova, din Timișoara, din toate zonele țării. Ei, e o chestie extraordinară că acești oameni se întâlnesc și la un moment dat ei comunică. Sigur, văd un lucru bun deci să sfătuiesc. Sigur, în partea Aradului e o chestie care e un preț, de exemplu, la animale, în partea Sucevei altul. Deci ei sigur, află foarte multe unul de la altul. Exact, află foarte multe chestii unii de la alții și atunci sigur că e o chestie benefică pentru ei. Bun. Vă doresc succes, vă doresc cursați mulți aveți, spuneați că dosarele așteaptă, stau jumătate de an să ajungă la cursuri. Vă doresc să vă cunoștințe aveți și le împărtășiți tinerilor. Asta e foarte clar. Dar vă doresc și tehnic să reușiți să vă amenajați mai bine laboratoarele. Deci, sigur, din punctul ăsta de vedere lucrăm. În ceea ce privește resursa umană, sigur că ați observat că avem o echipă tânără care sunt dornici de a face, de a se afirma și a face lucruri extraordinare. Mă bucur că există nivelul următor, cum se spune, al fermierilor în România, care învață, se pregătesc și fac agricultură, cum se spune, cu carte. Cu carte, exact. Succes! Mulțumesc tare mult!